vedeți? El este epitic pescarul mafioso. De ce nu veniți, mă, să mă ajut cu peștele, că mi-e greu să-l scot. Dacă sunt invidios, frate, sunt milot. Mi-e ciudă pe tine că prindești pește, că eu nu. Eu te ce ai pește la mine. Și aici e mult? Eu văd că nu pot dormi. Ce faci, ești din cadru? Păi da. Dovada clară. Cine prinsă pește? Deci, Simione mai pescar ca mine. Se dovedește. Tu la aproape același loc ca și tine, nu? De aia locul meu al bun. Și s-a plâns la Leo până acum că i-am dat eu loc prost. Leo. Zi-mă, mafioso. Leo știe să Zi-mă prindă recitala pește? aceea. Zi-mă. Zi-mă, Leo știe să prindă pește? Păi tu ce crezi? Eu cred că nu știe. Asta e părerea ta personală. Și părerea ta? Pește. Părerea mea e că e un foarte mare pescar. Leo. Da, profesionist chiar. Sportiv. Poți să-l încadrezi acolo. La femei pescar, frate. Nu ne jucăm. Și acolo poți să-l încadrezi. Păi și ăla... Uite, frate, ce ploaie vine. Și te bucuri că vine ploaia? Nu. Dar cât de mafiot poți să fii? Ia și mie elasticul ăla, lasă mafia face. Stai, frate.